Bună ziua, dragi prieteni ai canalului de YouTube Epo Garaj. Suntem astăzi într-un traseu, într-o drumeție montană, în Bucegi, mai precis în segmentul dintre Cabana, Podul cu Florile, și acum mergem chiar la Podul cu Flori. Partea frumoasă a acestui material este că suntem cu un vehicul 4x4 off-road. O să ne povestească conducătorul mașinii noastre și ghidul nostru de astăzi mai multe lucruri despre mașină și despre traseu. Să vedem porțiuni din traseu și acum, prieteni dragi, țineți-vă bine. La volan se află ghidul nostru de astăzi, Dana. Bună ziua! Dănuța. Dana. Și acum vă ducem pe traseu de 4x4, un traseu pe Zănoaga Mare sau Podul cu Flori. După cum v-am zis, acum urcăm pe Zănoaga Mare. O să ajungem la carieră de unde s-a luat piatră. S-a detonat muntele Petincru Ceaușescu, a luat piatră și a format barajul Borboci. Podul cu Flori semnifică acest munte, dar de fapt florile sunt munții care înconjoară muntișorul respectiv. Până la 2200 altitudine o să ajungem. Aici la ce altitudine suntem? În jur de 2000. În jur de 2000 și avem o văcuță pe drum. O văcuță care coboară singură la stână. Spectacolul de-abia acum începe. De asta și filmăm. Da. Să vedem spectacolul naturii. Asta e un traseu pe care îl parcurgeți în fiecare zi. Da. Și care nu e ușor deloc și solicită mașina extraordinar de mult. Să vorbim un pic despre mașină. Mașina pe care o vedeți este o mașină chinezească. Marca este Great Wall Motors, ceva de genul Marle Zid, iar modelul este Hoover H5. Este într-adevăr foarte bună la 4x4, eu o recomand. Necesită într-adevăr putere, tracțiune. Este un drum absolut solicitant, un drum care ridică probleme suspensiei la modul foarte serios. Spuneai mai devreme că faci schimbul pieselor aproape lunar. Aproape lunar, da. Inclusiv plăcuțe, discuri, amortizoare, capete de bară. Unde am ajuns? Am ajuns la cariera Brătei, inclusiv acum o să parcăm exact în vârful muntelui. Nu vă speriați? Nu ne speriem. Este minunat. Dacă țin frânele, e foarte bine. Da. Coborâm și dăm un tur de orizont. Deci ceea ce ați văzut de jos, de la baraj, până la Cabana Borboci, aici se vede totul. După cum vedeți, barajul ăsta la 1438 de metri, este un lac de acumulare. Ca lungime are 9 km. Partea de jos avem Zănoaga, pe unde am trecut. Campingul Zănoaga nu se vede de aici că e în pădure, dar este în pădure. Se vede un pic așa. Sus, pe vârful muntelui, vedeți curtea soarelui la cota 2000. Se poate urca cu telecabina, telegondolă sau telescaun din partea Sinaie, de la, bineînțeles, până la 1400, de la 1400 până la cota 2000. Iar acum să duc din ceață, se vede Crucea Caraiman. Dacă se mai duc din ceață, se vede și cabana, babele, sfinxul, le vedem cu toate. Să ne uităm un pic și la carieră. Da.
avut ocazia să veniți cu mine, să vă cunosc pe dumneavoastră. Sunteți oameni deosebiți și vă mai aștept cu mare drag, inclusiv cu mașina pe care o aveți de